Servus Ciocoflangeri, ce mai faceți? Sunteți bine, totul în regulă? Bă, da, m-am decis să mai fac un clip, cred că o să fac în fiecare zi, unul dimineața și unul seara. O să văd acum în funcție de cum am și eu timp. Și da, sper să creștem ușor, ușor. Nu mă aștept să mă știe prea multă lume. Uitați ce apus frumos de soare este pe partea aceea, până la munți. Da, am și ajuns la cartofi. Dincolo, pe cealaltă holdă, am malai. Și acolo o să vă arăt mai exact când o să merg să întorc. Mai am niște titricale. Acum na, eu așa le spun, în alte părți au alte denumiri. Și da, hai să mergem să-i dăm drumul la baterie. Și revenim la tractor și cam asta este. Aici am o holdă de iarbă, aici la fel titricale. Revenim. Bun, am ajuns la aparat, i-am dat drumul, am pus borna asta, am niște apă aici, o să încerc să și focalizez, aici balta asta, o să încerc să fac o scurgere undeva de pe aici și o să trag așa aici încoace cât de cât drept. Aici este holda cu malaiul și da, cam asta este. Nu se poate face absolut nimic. Bun, mergem înapoi. Aici gardul văd
că este în regulă. Nu știu dacă se poate observa. Da, se vede acolo un par, 2. Bun. O să vin dimineața să o iau, bateria, să o duc la încărcat și posibil să fac un vlog și acolo. Dimineața, acum cam pe la ora 12, aproximativ. Plus minus, acum să văd ce mai am de făcut în casă, dar cel mai probabil până în ora 12. Aici am niște mălai, nu știu dacă se observă, acesta vișiniu, să-i zic așa, și am găsit când a fost cam atâta, vreo 4-5 cm când am venit să păm prima dată, am găsit vien cârmă, dar aici pe partea asta, aici cândva pe porțiunea asta până cam pe aici, unde este mălaiul ceva mai mare, a fost și aici, puțin cam până pe aici, a fost zi înainte, a fost al altcuiva și acum îl ținem noi și a adus și a pus în fiecare toamnă gunoi de vacă pe capătul acesta. Bun, mergem mai departe, mă duc să întorc și o să merg acasă și n-am uitat de ce v-am spus aici, până cam aici unde sunt florile astea, o să vă arăt că nu știu exact, că sunt foarte mari pietricalele și o să vă arăt că este un... da, nu știu dacă nu se vede, o să merg puțin mai în față, cam aici. Am aici o porțiune mai îngustă, mai mică și asta ar veni a doua holdă. Da, și aici este gardul la animale, până cam pe acolo unde este tufa aceea, sau să-mi iau un alt punct de reper, cam până pe acolo. Și în jos și
așa încoace. Pe după tufa aceea o să fac un clip când o să mai prind tot așa o zi în care nu plouă. Da, e cam destul atâta. Am ieșit și chiar dacă am patinat, nu este nu știu ce problema asta cu patinatul. Da, sper să mă credeți cu vlogul anterior, cu viteza maximă la tractor, fiind tracțiune doar pe spate, are puțin mai multă viteză, așa dacă era 4x4 avea maxim undeva la vreo 20 de km pe oră. Da, aici ce să mai s-a făcut un mic lăculeț, dacă pot să-l numesc așa. O să încerc să merg cât mai bine. O să încerc să o iau cu a treia, aici pe dunga asta, dacă o să reușesc. Am reușit, dar nu chiar bine, pentru că uitați cum merg. Da, o să aprind farurile, văd că merg. Iar am o mică problemă cu ăsta. Nu știu de ce. Nu vrea să facă contact, dar văd că merge acum. E în regulă. O să focalizez din nou. Da, aici am un bec mai slab. Aici mi-am pus niște becuri mai bune, puțin, un pic mai măricele ca și ăsta de aici. Da, aici o să închei acest vlog. Vă salut! Like, share și subscribe!